să vorbesc în public despre asemenea trăiri și asemenea experiențe, șantajată și pusă la zid și așa mai departe. Mintea mea a fost condiționată că trebuie să țin în mine acele abuzuri, că este rușinos să te deschizi și să vorbești despre ele. Efectiv, mi s-au arătat și vieți anterioare. Am reușit ca să-mi simt vibrația propriului meu corp și de asemenea și vibrația pământului. Ți-au tăiat aripile sau ți-au oferit baza celor mai puternice aripi? E posibil ca în această planetă să fie un zgomot asurzitor și toată planeta ar vibra de durere dacă femeile ar fi deschise despre ce li se întâmplă și din diverse motive nu au curajul de a vorbi, ori nu sunt crezute în mare parte, ori nu se ia acțiune, nu se iau măsuri, ori le este rușine. Podcast pentru suflete se naște din dorul de acasă. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou podcast pentru suflete. Astăzi, la podcast pentru suflete, deschidem o fereastră către un alt tip de vindecare, aceea care se naște cumva din litere. O avem alături de noi pe Camelia Luiza Ghiuzan, autoarea cărții care a ajuns bestseller încă de la publicare în Irlanda, The Spy Arena. O femeie care a dus 10 ani o luptă poate tăcută, transformându-și durerea într-un roman, rană în artă, traumă în lumină. Povestea ei nu e doar despre scris, ci despre curajul de a te așeza în fața propriei vieți și de a-i spune: nu mă mai ascund, te pun pe hârtie și te vindec. Astăzi vorbim despre ce poate face arta atunci când sufletul nu mai găsește aer, despre cum chiar și întunericul are un loc în desăvârșirea noastră. Dar doar dacă știi să-l scrii. Bună seara! Bună seara, Mădălin! Mulțumesc din suflet pentru această introducere minunată și de asemenea doresc să îți mulțumesc pentru această oportunitate de a fi prezentă în această seară în emisiunea ta și să fiu aici în prezența ta. Mi-a plăcut foarte mult introducerea în legătură cu transformarea durerii în litere și a pune acele litere într-o carte, într-un format de carte. Și doresc să îți ofer cadou această carte, The Spy Arena. Este scrisă din suflet și îmi doresc din suflet să îți placă. Să ajungă într-un alt suflet și să facă aceleași schimbări cum le-a făcut în creatorul ei. Mulțumesc! Îți mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc tuturor celor care ați decis să deveniți membri, susținători, sponsori VIP ai canalului. De la bun început vă spun că nu prezentăm adevăruri absolute, nu vorbim despre situații sau persoane reale, motiv pentru care vă rugăm să discerneți toate informațiile pe care le primiți de la noi. Nu încurajăm denigrarea, încurajăm rațiunea. Mulțumesc! Vreau să începem și să îți preiau eu o parte din emoțiile tale, să-mi spui că totuși s-a întâmplat ceva care nu era în procedura pe care noi o foloseam la podcast. Și anume, într-o seară mi-ai scris, nu că într-o seară, acum câteva seri, da? Mi-ai scris: Mădălin, eu ajung din Irlanda în România în data de cum ești, tâcă, după ce mi-ai spus povestea. Și eu spun sigur că da. Vreau să știu care este motivul, care a fost curajul acela de a-mi scrie și de ce ai simțit să o faci? Deci, în ultimul timp, într-una, videoclipurile tale, filmările îmi apărau pe feed, pe Facebook, în special pe Facebook, pe această platformă, și începeam să urmăresc filmările și rezonam foarte mult cu ceea ce transmiți prin aceste emisiuni, prin aceste podcasturi și le ascult cu mare drag. Și exact înainte să vin în România, iarăși mă uitam la o filmare și în momentul acela am avut un instinct de moment să-ți scriu. Era o decizie de moment și m-am gândit că în viață
Dacă nu ai curaj să întrebi, întotdeauna răspunsul este nu categoric. Ca să ai șansa să îți schimbi viața, să ai șansa ca să îți faci mesajul auzit întregii lumi, trebuie să iei acțiune și să întrebi. Totul începe de la curaj și de a întreba. Și am decis, ok, voi întreba și îți voi scrie. Căci nu era nimic rău ce s-ar fi putut întâmpla. Așadar, am decis cu mare drag să îți scriu atunci. Și îți mulțumesc că ai fost atât de receptiv și ai răspuns atât de repede. Îți mulțumesc și eu și te felicit pentru curajul pe care îl ai și, în primul rând, a se sublinia, eu te felicit pentru că ai pus în acțiune ceea ce aveai în gând. Iar asta este, din punctul meu de vedere, o formă de smerenie, pentru că dacă ne aliniem cu ceea ce gândim, cu acțiunea, lucrurile se aliniază foarte frumos și intrăm pe o linie a destinului care ne duce către o abundență totală în orice. Această carte, The Spy Arena, pe care eu o am în mână și vi-o prezint vouă aici, este scrisă așa, uite, spunem de la bun început cum dorești să-ți spun, Camelia sau Luiza? Camelia, te rog, Da? Este Bun. bine, da. Camelia, tu ai scris această carte în aproximativ 10 ani și 4 luni în total. Perioadă 10 ani. în care am rescris-o de nenumărate ori. Niciodată nu simțeam că este completă. Mereu simțeam că ceva lipsește din spatele cărții, doar că nu știam care este acel ceva. Motiv pentru care, în momentul în care încercam să o public, editurile nu erau interesate atunci, din diverse motive, să-mi publice romanul, dar sufletul și universul și divinitatea știu mai bine decât mine și consider cu tărie, cred că, de fapt, cartea nu era menită să fie publicată cu ani în urmă, deoarece nu era completă, deoarece eu nu eram completă, nu eram vindecată, încă eram un suflet rănit și în urma unei treziri spirituale, când a luat loc să rescriu iar cartea, povestea s-a canalizat prin mine spre uimirea mea și am început să rescriu cartea în funcție de anumite trăiri ale propriei mele vieți. Și acestei tinere spioane despre care eu am scris, i-am oferit multe trăiri, emoții, chiar și unele întâmplări din propria mea viață. Și cumva am reușit ca să transform aceste rânduri într-o carte care, într-o oarecare măsură, este autobiografie, dar sub formă de acțiune și spionaj și suspans. Te felicit, mă bucur enorm să am la podcast oameni de valoarea ta și de la bun început aș vrea să aflu cine este omul din spatele acestei cărți, atât cât îți este permis ție să spui, atât cât crezi că oamenii merită să audă, încât să pună în acțiune ceea ce vor auzi de la tine. Așa că mi-ar plăcea să-mi spui câteva lucruri, să ne familiarizăm cu omul din spatele acestei cărți. Cum a fost parcursul tău până la scrierea acestei cărți? Ce ai acumulat ca să poți... Ce te-a adormit ca să te poți trezi? Da, desigur și răspund cu mare drag. Eu, copil fiind, deci am crescut într-un sat din Moldova, la țară. Cu această carte a devenit bestseller în Irlanda. Da. Ce mândrie! Ce mândrie! Nu mă așteptam, nici eu. Am început să scriu, căci scrisul era terapeutic pentru mine, dar dacă pot să revin la întrebarea de adineauri, deci am crescut la țară, în zona orașului Roman și uneori la țară viața poate fi bună sau mai puțin bună. Și crescând acolo am
fost expusă, dacă pot să spun așa, deci am fost expusă unui mediu înconjurător unde bărbații, într-o oarecare măsură, sunt la putere. Am fost expusă la un mediu înconjurător în care bărbatul trebuie mereu să fie domn și femeia este cea care slujește și Susține Domnul. susține Domnul. Foarte bine, completare. Și da, povestea mea, de fapt, este povestea a milioane, dacă nu chiar și miliarde, din păcate, a femei din întreaga lume. Și sunt unul din aceste suflete care a fost rănit, abuzat, deteriorat complet prin abuzuri în diverse forme, de natură emoțională, mentală, până și sexuală. Este prima dată când mă prezint, de fapt, la un podcast și e posibil să fiu un pic emoționată, deoarece nu este ceva ce fac zilnic, de fapt, să vorbesc în public despre asemenea trăiri și asemenea experiențe, dar aceasta este realitatea mea și doresc să adaug că aceste abuzuri, deci, au fost în afara casei. Nu s-au întâmplat în familie, deci nu este tatăl meu cel care m-a abuzat, care a contribuit la asemenea situații mai neplăcute. Și da, acestea sunt unele dintre trăiri care apoi, desigur că m-au dus în rol de victimă și am căzut în depresie și am trecut apoi printr-o perioadă foarte întunecată a vieții mele, în care nu mai îmi doream să trăiesc. Și zilnic mă întrebam de ce eu și de ce mie. Și așa am început, de fapt, să caut informații, să vreau să aflu răspunsuri. Ca și personajul din cartea mea, această tânără, deci calea ei... Cum o cheamă pe această tânără din carte? Diamanda. Diamanda. Da. Vai. Diamanda. Tu i-ai ales numele? Da. Diamanda. Da, pentru că este un suflet care a trăit prin multe experiențe care au fost alese mai mult de destin, ci nu prin propria sa voință. Și aceste experiențe au fost menite să îl șlefuiască pe acest suflet, ca să poată deveni o variantă mai bună și îmbunătățită a sale. Și da, eu i-am ales numele sufletului. acestui suflet. Da. Te felicit în primul rând pentru că alegi conștient să nu te mai minți și faptul că spui cu multă demnitate lucruri care s-au întâmplat și cândva erau dureroase, eu le simt în tine astăzi că le folosești ca un combustibil, ca o putere de a da mai departe învățăturile sufletului tău, ca oamenii care merită să audă ce spui tu, să le folosească și să lase încrederea acolo unde e necesar. Îți mulțumesc și te ascult în continuare spunându-mi de după perioada aceea în care ai început să conștientizezi că meriți pe deplin să dai lumii ce îți dai. Da, nu a fost ușor, dar în ultimii ani, cel puțin, am reușit în mod conștient să ajung la vindecare, citind foarte mult, mergând la terapie, am căutat ajutor, am ajuns într-o perioadă în care am conștientizat că nu pot să fac această vindecare de una singură. Am sosit în acel moment în care am conștientizat că nu este nevoie să mai sufăr în tăcere, să țin în mine
Și atunci a fost un moment în care am decis că trebuie să exteriorizez și am început să caut și ajutor. Nu doar răspunsuri prin cărți și cursuri, ci și să vorbesc cu cineva. Și acest lucru m-a ajutat enorm și, de asemenea, am început să realizez că, trecând prin aceste întâmplări, acum că am făcut pace și am ajuns în acceptare, îmi doresc foarte mult ca să pot ajuta și să pot împărtăși acest mesaj de vindecare cu la cât mai multe suflete și să ajung la cât mai multe femei cu acest mesaj de vindecare. Ai confirmarea că ai ajuns din moment ce ești bestseller? Da. În mod inconștient, de fapt, am început să scriu. Nu este ca și cum deodată m-am trezit într-o dimineață și, ok, mă apuc să scriu cărți. Nu știu ce-i cu mine, dați-mi o foaie și un pix. Da. Nu a fost chiar așa. Eu, deoarece într-o oarecare măsură am fost redusă la tăcere în perioada mai mult a adolescenței prin șantajuri și șantajată și pusă la zid și așa mai departe. Cumva mintea mea a fost condiționată că trebuie să țin în mine acele abuzuri, că este rușinos să te deschizi și să vorbești despre ele. Și m-a ajutat foarte mult să scriu, ceea ce nu aveam putere să scot verbal din mine, puneam pe hârtie. Echilibrai cumva? Da. Simțeam și nu era ceva ce făceam în mod conștient. În schimb, era o scăpare, o scăpare. Căutam un strop de fericire într-o altă formă, cumva. Și aceste rânduri, aceste jurnale terapeutice, apoi, mai târziu, s-au transformat în această carte. Ai putea spune că The Spy Arena ți-a schimbat viața? Da. Bun. Știi de ce te-am întrebat asta? Spune-mi, te rog. Pentru că mă voi folosi în titlul acestui podcast. The Spy Arena mi-a salvat viața. Ți-o poate salva și ție. Mulțumesc din suflet. Înainte de a vorbi despre carte, pentru care îți mulțumesc încă o dată, aș vrea să îmi povestești un pic despre perioada în care așa numita trezire spirituală, așa numita conștientizare, acțiune propriu-zisă, s-a întâmplat. Dacă dorești și consider că este util pentru ascultătorii noștri, povestește-mi despre acea perioadă de câteva luni, săptămâni, ce se întâmpla cu tine și știi de ce te întreb asta? Pentru că sunt ascultători, ascultătoare care poate trăiesc evenimente asemănătoare cu ale tale și în loc să se bucure și să folosească tot ca o unealtă de o valoare foarte mare, o resping, se sperie, Doamne, ce-i cu mine? Da, mulțumesc. Foarte, foarte frumoasă întrebarea. Și pentru mine această perioadă în viața mea a avut loc în jurul lunii august. Este o perioadă a vieții mele pe care nu o voi putea uita niciodată. Lunii august? August 2022. Ok. Da, mulțumesc pentru completare. Deci, acum puțin mai bine de 3 ani, țin minte că trezirea mea spirituală a fost total bruscă și pe neașteptate. Și era o perioadă în care am simțit să îmi dau voie, cum ar veni, să îmi înfrunt trauma. Deci, la mine fazele de vindecare au fost înfruntarea traumei. Deci a fost o perioadă în care nu mai puteam, mă sufocam înăuntru, încercând vorba aia să ascund sub preș durerea și rana și îmi dădeam voie în acea perioadă
să dădeam voie imaginilor care mă tulburau, dădeam voie amintirilor să se prezinte, să aibă loc. Și în acea perioadă am început de asemenea să am revelații foarte multe, să am revelații. Am trecut și prin noaptea întunecată a sufletului, o noapte în care efectiv mi s-au arătat și vieți anterioare. A fost o perioadă în care am primit revelații și sub formă de clarviziuni, prin care mi s-a arătat, de fapt, misiunea mea ca suflet în această existență. Și începusem să îmi simt chiar și propria energie, vibrație a corpului și să simt această aliniere cu totul din jurul meu, cu pământul, cu mama pământ, cu sufletele din jurul meu. Am simțit o conexie foarte mare. Și cum se simte asta în corp? Tremuram, deci efectiv mâinile mele practic vibrau. Și această vibrație în corp am simțit-o măcar câteva luni. Perioada de revelații cu clarviziunile nu a durat la fel de mult. În schimb, câteva luni la rând am reușit ca să-mi simt vibrația propriului meu corp și de asemenea și vibrația pământului. Am grădina acolo unde locuiesc și efectiv când stăteam în grădină cu papuci sau fără, nu avea nicio legătură și nici nu conta, că simțeam cu foarte mare putere vibrația pământului, a mamei pământ. Era o conexie, o vibrație de neuitat. Și într-o oarecare măsură m-au și speriat aceste trăiri, pentru că nu le puteam înțelege la început. Nu mai trecusem prin așa ceva și am început să caut răspunsuri. Și începuse să îmi apară pe YouTube filmări ale unei doamne, guru spiritual, Cristina Lopez se numește ea, și tot mi apărau filmări în legătură cu reîncarnarea, cu karmă, cu lecții de viață, filmări în legătură cu experiențe de viață pe care sufletul și le poate alege dinainte de reîncarnare, dinainte de a veni în această existență. Și toate aceste filmări ce urmăream m-au ajutat cumva ca să înțeleg perioada prin care eu treceam și efectiv nu o înțelegeam în acel moment. Dar apoi, de atunci, am început ca să-mi dau voie să trăiesc în momentul prezent, să fiu mai prezentă și să-mi trăiesc viața în normalitate. Și m-am dus și să îl văd pe Eckhart Tolle în Praga, la un seminar. Am mers la un seminar unde de asemenea s-a vorbit despre puterea prezentului, de a trăi în momentul prezent, de a nu mai trăi în trecut, în traumă și de a nu mai trăi în anxietate, în viitor, în frică, în frica de viitor. Și m-au ajutat foarte mult și aceste filmări și seminarul lui Eckhart Tolle m-au ajutat foarte mult să înțeleg că e important să trăim în momentul prezent. Îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc. Ascultându-te, mi-am dat seama de un lucru, de o asociere pe care vreau să o fac, și anume că din ceea ce simt eu, în această carte e un foc. Prin culorile prin care este ilustrată coperta, apare că e un foc. Însă astăzi te văd într-o linie așa a unor culori care au stins focul. Mulțumesc. Asta rezultă din culorile pe care tu le-ai ales atât pentru carte, cât și pentru prezența din podcast. Mulțumesc. Are vreun sâmbure de adevăr ceea ce am spus? Da. Bucur. Pentru că sufletul acestei tinere spioane despre care am scris
a simțit că a trecut printr-un mare foc de-a lungul întregii vieți, până a ajuns într-un anumit punct care au dus-o la trezire, au dus-o la conștientizare și au dus-o la decizia de a-și schimba viața, de a nu mai trăi în durere și de a transforma acea durere în artă, în putere, pentru a se vindeca ea și de asemenea pentru a vindeca și pe alții. A ghida pe alții spre vindecare, pentru că cu siguranță că știi și tu, nimeni nu te poate vindeca. Tu te vindeci, doar că uneori ai nevoie de tehnici, de alte suflete în jurul tău care să ajute la acea transformare. Confirm și îți mulțumesc. Mulțumesc! Vorbind despre carte, pentru că tot am revenit la ea, cine a fost prima persoană care ți-a spus ție că ai o poveste de spus? Este o poveste foarte lungă cu această carte. A durat 10 ani și 4 luni, deci pe durata, de-a lungul anilor s-au întâmplat foarte multe, dar eu sunt cea care de la început, încă de la prima schiță a romanului, am simțit cu tărie că este un bestseller. Deși când am început să scriu cartea în aprilie 2015, cartea era diferită față de acest produs final de astăzi și acest produs îmbunătățit. Dar am simțit mereu că este un bestseller, doar că nu a fost menit, după cum spuneam și mai devreme, să-l public pe roman în acel moment. Dar motivul pentru care eu cred că am știut de la început că va fi un bestseller este deoarece această tânără spioană este inspirată din viața mea reală și cumva mereu am simțit că personajul cărții mele este un personaj foarte real și am simțit că cititorii se vor putea conecta cu acest personaj, că vor putea simți autenticitatea ei și sufletul ei. Pare a fi un personaj foarte, foarte real, cu caracteristici care pot fi atribuite multora dintre noi și am simțit că, da, cititorilor le vor plăcea să citească despre acest personaj. Ce a fost mai greu? Să retrăiești durerea sau să o pui în cuvinte? Să retrăiesc. Dar îți găseai cuvintele care să poată spune exact ceea ce tu simțeai? În prima parte a călătoriei cu această carte, deci fiecare propoziție, fiecare capitol, cu fiecare capitol practic scris, reușeam să pun la loc bucățică cu bucățică părți înapoi din mine. Reușeam să umplu goluri din sufletul meu. Dar apoi, încă cu trezirea mea spirituală din august 2022, ceva uimitor s-a întâmplat în acea perioadă când am luat loc să rescriu iar cartea. Deci, efectiv, când am rescris iar cartea, mi s-a canalizat totul. Și spre șocul meu și surprinderea mea, am rescris cartea în funcție de propriile mele trăiri. Și, efectiv, nu a fost ca și cum trebuia să mă gândesc dinainte ce să scriu, cum să refac acest capitol. Nu știu procesul altor scriitori, desigur, în schimb îți pot spune despre experiența mea. Și experiența mea a fost una fascinantă. Deci, efectiv, vedeam ceea ce trebuie să scriu. Efectiv, mi se arăta în fața mea ca și pe un film și doar îl vizualizam, doar trebuia să scriu. A fost canalizat în totalitate. Tu, practic, nu compuneai cuvintele, ci, practic, doar le descriai din ceea ce vedeai? Da, scriam cuvânt cu cuvânt ce vedeam. Și cum se numește asta? E o formă de channeling? Da, a fost canalizată toată cartea prin mine. Și acum
într-o oarecare măsură mi se face pielea de găină când îmi amintesc acele momente și când nu mi se arăta, auzeam. Da. Adică tu o ghidare ai avut în permanență. Da. Prima poezie, eu am cochetat foarte mult și cu poeziile, mai am niște poezii publicate și deși acesta este roman de ficțiune, am în total, cred că 2 poezii în parcursul acestei cărți și prima poezie pe care am scris-o, cuvânt mi s-a spus, am auzit totul, doar a trebuit să scriu, deci a fost un proces absolut fascinant. Da. Apropo de aceste poezii și de această carte, având în vedere că tu ai reușit să o scrii din Irlanda, crezi că ar fi fost posibil ca tu să scrii această carte din România? Este o întrebare foarte bună și una la care nu m-am gândit, să fiu sinceră. Acum cred că da. Deci, în situația de acum, cum mă văd acum, cred că aș putea să scriu cărți aici, dacă ar fi să mă reîntorc în România și să locuiesc aici, mă văd scriind cărți oriunde aș trăi în lume, efectiv. Nu doar în Irlanda sau România. În schimb, nu știu dacă aș fi putut să scriu această carte în forma în care este dacă eu încă aș fi fost în România. Deoarece eu, până nu de mult, încă nu eram în pace sufletească când mă gândeam la țara mea și la popor și la oamenii din România de unde am plecat. Pentru că încă mai aveam răni de vindecat, încă mai aveam un parcurs al călătoriei mele spre acceptare, spre vindecare, ca să pot să fac acest lucru. Crezi că oamenii cu care ușor ai fost în conflict, îl numesc așa ca și popor, ți-au tăiat aripile sau ți-au oferit baza celor mai puternice aripi? Cu ani în urmă ți-aș fi spus din prima cu foarte mare ușurință că mi-au tăiat aripile. În schimb, nu a fost așa. Doar că mi-a luat foarte mult timp, foarte mult lucru cu mine însămi ca să ajung la această conștientizare că de fapt mi-au dat aripi. Dar cele mai mari și puternice aripi cresc și cel mai greu. Da, îmi place perspectiva ta, așa este și rezonez, sunt de acord cu ceea ce spui. Când îți spun acasă, ce simți? Surprinzător, dar îți spun cu mâna pe inimă că mă simt acasă acum și aici. Mulțumesc! Mulțumesc și eu! Te felicit, mamă, ce m-am zbărlit tot. Și eu. Îți mulțumesc Sper foarte doar mult. să nu plâng, că m-am emoționat foarte mult. Oameni încă suntem. Da. Îți mulțumesc foarte mult, în primul rând, și pentru cuvintele pe care mi le-ai lăsat aici. Poate că o să le citesc și în podcast, poate că nu, dar totuși am să spun ceva de aici, că la final ai scris din inimă către inimă și această misiune pe care simt că noi ca oameni o avem prin a scrie, prin a ne povesti că cel mai greu lucru pe care l-am îndurat în viață, de fapt, este cel mai util și putem să-l folosim ca putere. Văd foarte mult în același ritm cu misiunea acestui podcast, pentru că și noi ne propunem la fel ca fiecare subiect să fie de la inimă la inimă și cu cât ne strângem mai mulți și avem intenție de bine, cu atât avem șanse ca el să se întâmple la nivel colectiv. Vreau să te întreb așa, există un pasaj din carte care simți că te-a vindecat chiar în timp ce îl scriai? Da, este a doua poezie, nu prima, ci a doua. Care spune? M-a ajutat foarte mult această poezie să procesez perioada vieții în care am trecut prin abuzuri sexuale, dar de asemenea îmi este puțin greu să răspund la întrebare, deoarece ar însemna să divulg foarte mult din carte și doresc totuși ca cititorii să se bucure de această lectură în momentul în care o vor ridica și o vor citi.
Deci încerc să nu divulg foarte mult, în schimb Vă recomand să o luați. vă rog și eu, căci știu mesajul din spatele cărții și știu cât de mult vor putea ajuta alte suflete în propria lor călătorie spre vindecare. Deci mi-este greu să dau foarte multe detalii, dar într-adevăr nu doar acea poezie, ci în general întreaga carte m-a ajutat foarte mult ca eu să procesez emoțiile și apoi să le aduc la vindecare. Da. Îmi cer scuze dacă poate nu am răspuns cu exactitate la întrebare. Mi-ai spus că există, Da, doar există. că nu-l poți divulga pentru că merită savurat din plin Da. în momentul în care citești cartea. Cartea poate fi cumpărată în România prin Amazon? Deocamdată da, doar Ok. prin Amazon. Am publicat-o în limba engleză, căci așa a fost instinctul să scriu în limba engleză. În schimb, intenționez ca în perioada ce urmează să o traduc și să o public și în limba română. Astăzi tu ești mamă și mi-ar plăcea să știu, având în vedere că ai un curaj, ai un parcurs pentru a-l obține, ce așterni în viața copiilor tăi? Eu sunt de părere că urmașii noștri, copiii noștri, fac ceea ce văd la părinți și în societate. Nu neapărat copilul face ceea ce îi se spune. Dimpotrivă, dacă îi spui ceva, e posibil chiar să nu facă. În schimb, sunt de părere că modelează obiceiuri, comportamente, vorbe și așa mai departe. Și îmi doresc foarte mult ca eu, ca mamă, pentru copiii mei, să fiu un exemplu bun. Și pot să-ți răspund cu un exemplu? Te rog. Da? Mulțumesc. Deci, mă aflu în România acum căci am venit aici pentru un curs de dezvoltare personală. Continuu fac cursuri pentru a putea să devin o variantă mai bună a mea și am avut pe scenă sâmbătă 8 speakeri. Și fiecare a fost pus în situația Dar poți să spui în care... despre ce eveniment a fost vorba? Da, cu mare drag. Am venit la cursul care se numește Never Work Again. Este un curs care este organizat de o companie cea mai mare din lume de seminare. Ei se numesc Success Resources. Și am pornit la acest drum cu ei. Mi-am cumpărat un program care conține mai multe cursuri și pachetul se numește Quantum Leap. Și cu adevărat a fost un leap, un jump în progresul meu. Și da, am venit pentru acest curs pentru a învăța mai multe și despre independență financiară, pentru că sunt de părere că banii sunt, dacă nu poate chiar singura unealtă din lume pe care îi putem avea la dispoziție pentru a schimba lumea, pentru a face bine în lume. Și unul din acești speakers a fost întrebat înainte de încheierea evenimentului ce mesaj vrei să oferi oamenilor de aici. În total am fost aproximativ 1000 de participanți, aproximativ 600 în sală, în persoană și încă câteva sute în mediul online, pe Zoom. Și unul din acești speakers a spus ceva care și acum când îmi amintesc, îmi dau emoții și efectul de piele de găină și a spus așa: dacă tu ca suflet, ca om, te străduiești ca în fiecare zi să te îmbunătățești cu 1% față de ieri, până la sfârșitul anului vei fi îmbunătățit cu 365% față de ce ai fost ieri. Vei fi o variantă mai bună a ta. Și doar lucrând la tine, devenind tu un om mai bun, vei putea apoi ca să schimbi lumea. Este o expresie în limba engleză care îmi place foarte mult și aș dori să ți-o spun și mă voi strădui să o traduc și în română, oricum cred că vei ști expresia. Se spune că tu ca om, oriunde te duci în lume și cu oricine ai sta de vorbă,
ai două posibilități. To infect, îmi cer scuze, to infect or affect. Deci ori afectezi pe cineva în mod pozitiv, în mod constructiv, cu iubire, cu căldură, cu armonie, ori îl infectezi cu negativitatea ta, toxicitatea ta și așa mai departe. Și ori îl vindeci, ori îl îmbolnăvești. da, foarte frumos spus, foarte frumoasă completare, mulțumesc. Da, asta să știi că e și în raportul nostru, noi cu toate acțiunile pe care le facem pentru noi, noi prin acțiunile pe care le facem, în urma gândurilor, ne putem vindeca sau ne putem îmbolnăvi. Da. Și tu știi mai bine ca mine, dar cu siguranță oamenii trec prin situații în care ei aleg să se îmbolnăvească păstrându-și gândul acolo și ducând energie de fiecare dată să înțeleagă de ce. Dar ce ar trebui și e foarte util și îți mulțumesc că ai adus discuția aici, noi practic o să stăm în aceeași cameră cu același gând. Minuni nu se pot întâmpla decât dacă schimbăm camera. Așa că dacă încă suntem acolo să hrănim un gând, ar trebui să mergem și pe cealaltă variantă, conștientă, că de acolo e foarte greu să ieși și acolo este poate perioada în care există posibilitatea să fie și noaptea cea mai grea, întunecată, și perioada cea mai grea din viață. Unelte sunt multe. Voința încă e în noi, indiferent de situație. Și mi-ar plăcea să știu de la tine, nu neapărat ca un mesaj manifest, dar un mesaj cu o putere de acțiune. Ce să facă femeile care sunt într-o situație, să o numesc nedreaptă, provocată de exterior? Mulțumesc pentru întrebare și o să revin la carte, la acest roman de ficțiune, pentru că, deși este spionaj, este un roman thriller ca și gen literar, deși este thriller, în spatele cărții, de fapt, printre rânduri ascunse, mesajul cărții este unul de vindecare și acesta este mesajul meu, așa cum eu mi-am găsit puterea prin scris. Mi-aș dori foarte mult din tot sufletul ca să transmit urmăritorilor femei să se ridice, să exteriorizeze și să spună dacă sunt neîndreptățite din exterior, să nu țină în ele și să vorbească despre asta, să caute ajutor, căci eu nu am căutat și am ajuns până în punctul în care nu am mai vrut să trăiesc. Și îmi doresc din tot sufletul ca femeile să își găsească curajul de a vorbi deschis despre asta, căci îmi doresc o lume mai bună pentru toate fetițele, domnișoarele și femeile din această lume. Îmi doresc o lume mai bună și consider că dacă toate femeile neîndreptățite, cum am fost și eu, ar avea curajul de a se ridica în picioare și de a vorbi deschis, e posibil ca în această planetă să fie un zgomot asurzitor și toată planeta ar vibra de durere dacă femeile ar fi deschise despre ce li se întâmplă și din diverse motive nu au curajul de a vorbi, ori nu sunt crezute în mare parte, ori nu se ia acțiune, nu se iau măsuri, ori le este rușine. Și mesajul meu este să vorbească. Dacă nu simt nevoia de a vorbi în public, important este să vorbească cu cineva, cu o prietenă, cu o mamă, cu o vecină, cu oricine, doar să nu țină în ele. Acesta ar fi mesajul meu, să fie deschise. Căci din moment ce te deschizi, ajungi să te vindeci. Dar dacă nu ești dispusă să te deschizi, este mai greu să ajungi să rezolvi acele emoții. Mulțumesc! Îți mulțumesc foarte mult! Ce ai vrea tu să rămână în sufletul unui cititor după ce au terminat de citit această carte?
Mi-aș dori să rămână mesajul de a merge mai departe. Indiferent prin ce treci în viață, important este să te ridici și să mergi mai departe, căci nu o va face nimeni pentru tine. Nu poate nimeni să respire în locul tău și nu poate nimeni să pășească în viață pentru tine. Cred foarte mult în această expresie, îmi cer scuze că revin iar la limba engleză, never give up. Este una din citatele care m-au ajutat foarte mult pe mine de-a lungul vieții. Niciodată nu renunța. Acesta este unul dintre mesajele principale ale cărții mele. Nu renunța, te ridici, mergi mai departe și te vindeci. Mulțumesc! Și eu îți mulțumesc. Spune-mi dacă te-ai gândit, dacă a fost așa vreodată un gând, fie el fugitiv, Da. să faci o continuare. Da. Încă de când am început să scriu acest roman, viziunea mea a fost să scriu o trilogie. Deci o serie de 3 cărți. Și vor mai urma și alte cărți. Sper doar să nu-mi ia iar 10 ani. Cum a durat cu această carte. Va dura mai puțin, dar știu că o să mai urmeze și alte cărți. Apropo de 10 ani, ce ai înțeles despre tine după 10 ani de scris? Nu cred că m-a mai întrebat cineva această întrebare, deci îți mulțumesc. Cred că m-a ajutat să înțeleg că sunt un om perseverent și nu renunț. Pentru că, în total, de-a lungul acestor 10 ani, eu cred că am trimis în total peste 200 de cereri la edituri și la agenți literari. Și am primit respingere după respingere, mi s-au închis uși după uși. Și în total am colaborat cu 5 editori la acest manuscris, pentru că engleza, desigur că nu este limba mea maternă, și aveam foarte multe greșeli legate de sintaxă și așa mai departe. Și deși mi s-au închis multe uși și am avut niște colaborări care nu au fost reușite cu primii 4 editori, abia cu al 5-lea editor am avut o colaborare minunată în ultimii 2 ani. Cred că am învățat despre mine, că nu renunț. Indiferent de câți mi-au spus nu, eu am știut în sufletul meu că această carte este un bestseller, încă de când am început să-l scriu. Foarte interesant că ai dus subiectul aici, pentru că am observat că de multe ori, în momentul în care primim un obstacol în misiunea noastră de a finaliza o carte, orice proiect, spunem, ăsta sigur e un semn ca eu să nu-l mai continui, ăsta sigur e un semn să mă opresc, nici de cum un semn că e necesar să-l depășesc ca eu să merit rezultatul acelei cărți. Da, sunt și cred eu că o mare majoritate, din păcate, a oamenilor ar fi luat aceste respingeri, aceste obstacole ca pe un lucru negativ și ar fi renunțat. Din păcate, aceasta este realitatea. Și sunt foarte mulți oameni care, din păcate, renunță. Însă sfatul tău este? Sfatul meu este never give up, nu renunța niciodată. Nu renunța niciodată la tine și la visul tău. Asta înseamnă... Urmărește-ți visul. Asta nu cumva înseamnă că dacă tu renunți la primul obstacol, asta înseamnă că nu ți-ai dorit cu adevărat? Absolut. Asta dovedește cât de mult ți-ai dorit, nimic altceva. Da. Pot să revin cu un exemplu? Bineînțeles. În acest weekend am stat de vorbă cu foarte mulți oameni și ni s-a povestit despre un exemplu. Cum un domn oarecare, nu mai știu în situație de față dacă avea servicii sau nu, dar un domn își dorea să devină milionar. Și întâmplarea vieții face că un milionar i-a zis, ok, eu te voi învăța. Mă vezi, să spunem, luni dimineața, la ora 5 dimineața, vino la plaja cutare, că voi fi acolo. Acest domn, s-a dus să-l vadă pe milionar la ora 5 dimineața pe acea plajă. Și milionarul nu era. Și domnul s-a gândit că l-a lăsat baltă, că nu vine. Dar milionarul a fost om de cuvânt și a venit, a ieșit din mare, din ocean, el înota atunci, a ieșit și s-a întâlnit cu omul respectiv. Și l-a luat pe omul respectiv
și efectiv a încercat să îl înnece. Și acest domn, da, s-a speriat și s-a luptat să iasă învingător, să respire și să iasă la suprafață. Și l-a întrebat pe milionar: de ce ai făcut acest lucru? Și milionarul i-a spus: abia atunci când îți vei dori succes și independență financiară la fel de mult cum îți dorești să respiri, abia atunci vei deveni milionar. Da. Ce foarte interesant și, într-adevăr, așa este. Trebuie să-ți dorești din tot sufletul. Ideea este că oamenii, am observat că noi toți, și eu sunt om, ne dorim ca să obținem, mai ales în momentele de viață în care suntem într-o perioadă de supraviețuire, ne dorim să obținem cât mai multe lucruri, dar comod. Ne dorim ca oamenii să aibă ei putere, să vindece lucruri în noi, mă refer la psihoterapeuți și toate cele. Avem pretenția să avem abundență financiară fără să facem ceva valoros pentru omenire, eventual un schem, eventual peste noapte, eventual să câștig de 3 ori la loto dacă se poate în aceeași ediție și cu potul cel mai mare. Oamenii vor cât mai repede. Și ce crezi tu că ne împinge pe noi să nu aducem contribuția necesară pentru rezultatele pe care le merităm, sau nu, pe care ni le dorim, că ceea ce merităm exact aia avem? Aș putea să vorbesc foarte mult despre asta, este unul dintre niște subiecte de discuție foarte dragi mie și aș dori să spun că da, este foarte adevărat, un om, ori și cine își poate dori să îi se ofere din exteriori ori abundență financiară, ori vindecare, ori diverse, poate fi orice. În ceea ce privește abundența financiară, opinia mea, și mă exprim din propria mea experiență de viață, întâmplări și cunoaștere pe care eu o dețin acum în momentul de față, sunt de părere că trebuie să muncești foarte mult și la mentalitate, la credințele tale, la felul în care gândești. De exemplu, în ceea ce privește independența financiară, este mult de muncă și cu mindset-ul, dar de asemenea și cu vindecarea interioară. Sunt combinate, sunt de părere că sunt foarte puternic combinate toate emoțiile, pentru că nu ai cum să atragi abundența financiară până ce nu ești tu bine aici, cu tine însuți, cu tine însăți. Banii sunt energie, sunt o formă și ei de energie. Și totul în jurul nostru, desigur că este energie, după cum știm cu toții, dar trebuie să ajungi aici, la armonie, la pace interioară, să ai o relație bună tu cu tine însuți, înainte de a avea o relație bună cu banii, ca apoi să îi poți atrage. Și trebuie să fii și pregătit și să-ți dai și voie. Cred că sunt mulți factori care pot contribui. Nu îmi doresc să diluez esența subiectului pe care l-am ales astăzi, însă vreau să spun doar atât, că suntem mulți care nu avem capacitatea să gestionăm 1 euro, însă ne dorim 1.000.000 de euro. Și asta ar trebui să fie prima întrebare. De ce eu nu reușesc 1 leu sau ce mă face să cred că pot gestiona 1.000.000? Da, un exemplu ar fi cu persoanele care câștigă la loto. Exact același lucru se întâmplă în întreaga lume, nu doar în România, Irlanda sau în alte țări. În întreaga lume se întâmplă acest lucru și anume, un om care nu poate gestiona 1 euro, nu poate fi capabil să gestioneze 1.000.000. Și în cele mai multe cazuri, în cazurile în care oamenii câștigă la loto, să spunem, peste noapte 1.000.000 de euro, în cele mai multe cazuri, eu cred că statisticile au dovedit că într-o perioadă de 1 an și până în 3 ani maxim, oamenii deja au pierdut toți banii și au revenit la acel euro.
pentru că nu au educația financiară poate necesară să știe cum să gestioneze sume mai mari. Așa este, îți mulțumesc. Spune-mi dacă, pentru că vreau ca acest podcast să îl încheiem tot în același mod în care l-am început, dacă ai putea vorbi cu femeia care erai acum 10 ani, ce ți-ai spune? Ce ei spune ei, acelei femei? Wow. La primul rând pe care l-ai scris. Nu cred că a existat un rând din această carte pe care să-l scriu și să nu plâng, pentru că a retrezit în mine foarte multe trăiri care au fost dureroase. Dacă ar fi să mă uit acum în timp, acum 10 ani în urmă, ce aș putea să-mi spun este să visez în continuare, căci într-o bună zi o să pot să îmi văd visul realizat și să pot să-mi țin acea carte în mână, deși au fost multe obstacole. Dar cred că m-aș încuraja. Am foarte multă experiență în această privință. Zi de zi să mă încurajez. Eu pe mine însămi. Hai că pot. Încă o zi. Și cred că m-aș încuraja încă o dată să merg mai departe. Încă o zi. Așa mi spuneam în perioada în care a fost mai întunecată. Îmi spuneam mereu că încă o zi. Hai să văd, încă o zi. Cum mai trec și peste asta? Mulțumesc. Camelia, îți mulțumesc foarte mult. Spune-mi, te rog frumos, dacă oamenii pot beneficia de tot ce lași tu în urmă doar prin această carte în acest moment. Da. Ok. Practic, îi poți ajuta prin exact ceea ce țin eu în mână, care poate fi, am să o spun încă o dată, achiziționată de pe Amazon. Mi-ar plăcea să obțin de la tine permisiunea ca în descrierea acestui video să las și un link către pagina cărții de pe Amazon. Aș fi onorată și îți mulțumesc din suflet. Bun. Dacă ai o pagină pentru această carte sau o pagină în care cumva ții legătura cu oamenii care cumpără? Nu am încă un website. Este ceva la care voi munci în următoarele săptămâni. În schimb, sunt activă pe toate platformele de pe social media. Și cum te găsesc oamenii? Camelia Luiza Ghiuzan sau pseudonimul LG Camelia. Ok. Am să pun link-uri și către rețelele tale sociale, motiv pentru care, cu siguranță, cei care au rezonat cu tot ce am lăsat noi aici știu unde să te găsească. Mulțumesc din suflet. Am o vorbă, știți, dacă rămâneți într-un podcast cu informația, asta nu înseamnă că are același efect ca atunci când este pus în acțiune. Ăsta e și motivul pentru care las legături, link-uri către invitați, pentru că dacă puneți în acțiune prin a-i contacta și dacă ați rezonat, cu siguranță lucrurile prind așa o altă formă și ne place nouă românilor să spunem, domne, ca prin minune. Ca prin minune am văzut acel podcast, ca prin minune am citit cartea, ca prin minune am făcut terapia. Camelia, îți mulțumesc. Mulțumesc și eu din inimă. Îți mulțumim, Camelia, că ai deschis pentru noi o parte din inima ta, partea aceea pe care oamenii o poartă de obicei cumva ascunsă. Povestea ta ne aduce aminte că nu tot ce doare trebuie îngropat, uneori tocmai acolo stă darul cel mai mare, acolo se ascunde povestea care poate salva întotdeauna pe altcineva. Să nu uităm că unele suflete se vindecă respirând, altele tăcând, iar altele scriind. Iar voi, cei care ne priviți, poate că aveți și voi o poveste nespusă. Poate că așteaptă doar să fie scrisă, pictată, cântată sau poate doar să fie
auzită. Până data viitoare, aveți grijă de lumina voastră. Eu sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Ne vedem în fiecare seară de sâmbătă și marți la ora 20 cu podcast pentru suflete și joi de la ora 21 cu matematica divină a sufletului. Vă mulțumim, pe curând! Podcast pentru suflete se naște din dorul de acasă, din locul unde tăcerea vorbește mai adevărat ca omul. Acolo, lumina nu vine din cer, ci din clipa în care ne iertăm. Totul e în noi, și steaua, și abisul, și drumul, și cel care pășește. Nu există distanță între cer și inimă, ci doar uitarea că sunt una. Când alegem să facem bine, nu schimbăm lumea, o amintim. Fiecare faptă curată aprinde un soare, fiecare cuvânt din inimă creează sens. Și poate ăsta e darul nostru, să fim o lumină în mers, o respirație de Dumnezeu.